ca papagafânt teribil când și-a zis infailibil. Templierii, bancherii, cazarii, șoferii puterii fac multe mizerii, conducând din întuneric conflagrați între nații, mutații, soldați radiați și alte aberații vizibile și peste generații. Stăpânirea păgânilor, neanălțimea culmilor, moștenirea străbunilor, întrunirea bătrânilor. Așa ne-au slăit simțirea și unii mor cu amăgirea că viața presupune numai supraviețuirea. Deci ridicați privirea căpcăunilor ca să vedeți înrobirea românilor. E ca venirea hunilor, asta-i știrea nebunilor. Nenorocirea sfidează închipuirea, e timpul pentru dovedirea minciunilor. Al treilea ochi al lui Big Brother nu doarme niciodată, te filmează, motherfucker. Îți întreprinde fake viață, îți spală chepățâna pe internet, te face varză. E o societate pe moarte și dau toți din coate, dați plin de păcate. Ochiul masonic, Big Brother nu doarme niciodată, te filmează satelitul, motherfucker. Aici e Dacia, străbună, clasa mogulă vinde nația, împarte în felica focaccia, cum poți să fii imparțial? Când libertatea sfidează declarația de independență și abia acum soldați se grupează în celule de rezistență. Luptători antrenați să mențină ordinea în societatea civilă, scriitori angrenați prin mină într-un război de gherilă, să țină piept invazie ce n-are milă și duce la dezastru o mafie cu sânge albastru ce se închină la Zoroastrie. Șuma acaparatoare cu state paramilitare, acțiuni mercenare, uniuni monetare de spinare prin globalizare și turma de credit unui lup de mare ce scufundă corabia. N-avem păși de salvare pentru Bucovina, Basarabia și Cadrilater. Văd semne pe cer, aud voci din mister, martirii de ieri cu rănile deschise ne cheamă disperați la apel. Că unitatea nu se potrivește în granițe, în gloanțe metalice, alianțe, hoate sau alte conspirații dogmatice satanice. Al treilea ochi al lui Big Brother nu doarme niciodată, te filmează, motherfucker. Îți întreprinde fake viață, îți spală chepățâna pe internet, te face varză. E o societate pe moarte și dau toți din coate, dați plin de păcate. Ochiul masonic, Big Brother nu doarme niciodată, te filmează satelitul, motherfucker. N-am nevoie de bani, târfe, droguri, mașini, case și anturaje de nu-ți periculoase. N-am nevoie de zâmbetele false, de faimă, de cluburi, de gheapuri, de strase. Am nevoie de strictul necesar, să cu nevastă mea mașină cu copilul și dispar pe străzile astea, trebuie să o arzi mult. Preexemplar, altfel te duci în cap la modul cel mai original. Nu există sentimente și nimic ca uman pe străzile astea pline de nebune acteați după bani. Și există doar două categorii de golani, sunt ăia finuți și sunt ăia chiolbanii. Cel mai mare mafio de fapt e politician, e mason de gradul 33, suntem în Balcani. Toată lumea interlopă sub masonerie, tu faci pășcălie, marși la pușcărie. Astea-s străzi malefice conduse de diavol și am un sfat pentru tine, nu te da în spectacol. La fiecare colțe plin de sifoane și cabluri și când o arzi prost, așteaptă-te la tracuri. Astea-s străzi malefice conduse de diavol și am un sfat pentru tine, nu te da în spectacol. La fiecare colțe plin de sifoane și cabluri și când o arzi prost, așteaptă-te la tracuri. Știu că-ți place strada, man, străzii place Prada Ban. Transformă frații în dușmani care nu-și vorbesc mulți ani. Familii destrămate de aparate și vene înțepate, scriu din întâmplări adevărate. Nu-ți vor să arate, frate, că sunt bazați din neam de traficanți, dar nu sunt educați și mulți par panicați că se fură între frați peste toate. Când e noapte mie îmi par amuzanți, văd că nu mai poate să doarmă, își pun în casă alarmă, dar uită că în cafou n-au safe după tablou. Care sunt fraier de fel, o să o ia drept model. Ei iubesc strada, dar strada-i pupă pe portofel. Vorbești numai de bani și faci orice ca să iei, dar vezi că strada te bate ca pe hoții de cai.
conduse de diavol și am un sfat pentru tine. Nu te da în spectacol, la fiecare colțe plin de sifoane și cabluri. Și când o arzi prost, așteaptă-te la tacuri. Astea străzi malefice conduse de diavol și am un sfat pentru tine. Nu te da în spectacol, la fiecare colțe plin de sifoane și cabluri. Și când o arzi prost, așteaptă-te la tacuri. Mie-mi place strada clar și-mi plac banii numerar. Toarnă-mi vinul în pahar, de la maxim pe salam. Doar știai, nu-s tocilar, sunt crescut în Sălăjan. Strada îmi dă aripi, man, eu nu cad precum Icar. Am o cruce, nu un zar, drept modele bișnițar. Strada e un iad normal, ca să scapi trebuie har. Și e supărat când toți în jurul tău au ceva de comentat despre cât sunt de talentat. Eu de fapt sunt doar binecuvântat să fac lucruri care-mi plac, dar eu am ales să trag tare. Că cine face ce-i place nu simte greutatea misiunii pe care o are și poate chiar și să zboare. Tot căutând o cale de scăpare, cred că ar fi bună măcar o încercare prin care să transformăm BMW-urile în navete de salvare, cu care să fugim din jungla asta de betoane plină de animale. Sau dacă rămânem pe loc să ne apucăm de vânătoare și abia apoi să cădem în genunchi pentru canoane. Ajută-ne, Doamne!